Siluete mititele, unice în România, martori ai unei istorii fascinante, mai vechi chiar și decât primii dinozauri de pe pământ, munții Măcinului se reliefează pe fundalul unor câmpii întinse, înfățișând un peisaj pe care cu greu îl găsești în Europa. Am mers odată cu Dunărea mult drum. Am admirat pădurile de o parte și de alta, imaginându-ne cum ar fi arătat vara în straie verzi. Ne-am minunat de păsările ce au ales să ierneze la noi și am lăsat în urmă bacul ce se grăbea să se întoarcă pe celălalt mal. Mărginiți la nord-vest de Jijila și Dunăre, la est de Valea Luncăviței și Valea Taiței, acești munți adună pe o suprafață de 1% din teritoriul României peste jumătate din flora și fauna țării. Flori venite din îndepărtatul Caucaz, ori Asia Mică, compun aici o adevărată sinfonie în piatră încă din timpuri geologice. Forțe ale naturii au lăsat aici, mai peste tot, urme ușor de identificat. Aproximativ 11.300 de hectare și a fost declarat pentru multitudinea de habitate specifice zone, pentru plante endemice, plante care se găsesc numai aici, la Căpățel Dobogean, Gărbița Dobogeană, Merinana, sunt plante care se găsesc pe lista roșie europeană, 200 specii de merinane și protejate deci la nivel internațional. Pentru foarte multe specii de păsări, sunt peste 37 de specii de păsări care prevalez și tranzitează zona, specii care se regăsesc în directiva PURS la nivelul Uniunii Europene și în alte convenții la nivel internațional protejate. Zona este principalul coridor de migrație a păsărilor de mari din Europa, este coridorul est-indic, pentru că avem o zonă cu cei mai vechi munți din România, aproximativ 250 milioane de ani. Ne aflăm în București și am găsit o informație despre șoiul dunărean, ca fiind o păsăre migratoare marină de dimensiuni mici, care... Despre culmea Pricopanului, în 1927, profesorul Conea spunea: închipuiți-vă un deal înalt, dar sălbatic, cu numeroși colți zbârliți ca niște peri pe el. Închipuiți-vi-l zguduit de un cutremur de pământ care l-ar crăpa ca pe o clădire, în toate direcțiile, și l-ar sparge într-un haos de blocuri de mărimea unei colibe și dispune apoi, după capriciile celei mai recalcitrante anarhii arhitectonice. Așa am găsit și noi acum culmea Pricopanului, cu colții zbârliți, dar într-un haos ordonat ce-ți dădea impresia că pe acolo a trecut cea mai vrednică gospodină. Am poposit sus, sus de tot, și am aflat de la ghidul nostru ad hoc cum că aceste locuri au fost și decorul unor scene impresionante din filmul Drumul Oaselor și a altor producții. Din păcate, drumul ales de noi pentru a ajunge acolo
a fost unul anevoios și rătăcit prin tot felul de tarlale, unele arade, altele nu, ce-ți dădeau impresia unei pustietăți nedreaptă. Zona Munții Măcin este singura regiune din Europa unde stepele coexistă cu pădurile mediteraneene, ceea ce în mod normal ar trebui să amplifice potențialul turistic. La noi însă, ca la nimeni. Cei care stau în zonă nu apreciază valorile pe care le au pentru că nu știu. Se spasă, am și un grădină. Da? Nu știu că nu se găsește decât aici. La fel, șarpele, nu știu că nu este veninos. Îl văd mare, este fioros, se știe foarte bine. Referitor la cei mai mulți dezvoltăm, ne este frică de șarpe și dezvoltăm psihoză și vedem dacă are 3 metri, mi se pare că are 7. Se exagerează foarte mult. Deci, cred că cel mai important este lucrul cu comunitățile și conștientizarea comunităților locale de persoane și bogățile pe care le avem în zonă. Măcin, Greci, Cerna sunt doar câteva dintre localitățile arondate parcului și, spre surprinderea noastră, dispun de o bogăție culturală și arhitecturală mai mult decât ne-am închipuit. În fiecare din ele, pe lângă români, trăiesc și alte comunități care, an de-a rândul, decenii sau chiar secole, au contribuit la ceea ce înseamnă Dobrogea de azi. Comunitatea noastră, toată comunitatea se numește Greci, avem o importantă comunitate de italieni. Carol, ce a fost folosită la construcția Palatului Perici. Am stat și noi de vorbă cu ei și am aflat lucruri interesante care ar putea face subiectul multor povești spuse turiștilor. Da, deci în Cerna locuiește singura comunitate megleno-română din țară. Megleno-românii sunt un grup etnocultural ce fac parte dintre românii sud-dunăreni alături de aromâni și istro-români. Am plecat după 3 zile în care noi, pe meleaguri dobrogene, ne-am simțit oarecum turiști. Am vizitat, am povestit, am ascultat povești, ne-am distrat și am constatat că am vizitat o parte a țării cu care ar trebui să ne mândrim mai mult și să o punem cu adevărat în valoare. Avem câmpie, munte, Dunăre, avem istorie, avem geologie, avem viață și culoare. Într-un cuvânt, avem biodiversitate, un echilibru dinamic, continuu, natural. Și avem și legende cu uriași care rupeau stânci din munții de peste 3000 de metri
și le aruncau într-o întrecere demnă de jocurile olimpice. Le aruncau formând acel haos de care profesorul Conea ne vorbea, lăsându-ne urme că odată ei au fost acolo.